Trage-mă, băiatule! Haide cum stau o parte, mă învârși pe altă dacă vreau. Uite cu spatele. Uite, Alex, cu spatele, mă. Uite, da. Da, mă, ține cric. Te-au mă, ține cric, bă. Stai așa, ușor. Hai, că acum e mai bine. Bă, cum faci, că nu știu, bă, că a zis de roată. Acum, asta. Mă cu tutura ca tacu. Dacă te simți bine, mă cu tutura ca tacu. Hai, vine. Bă! Mor! Mai rău înainte pe banda asta, bă, ușor. Mama! Mor! Dă de vreme, merg cu spatele. Hai că mă întorsei cu fața. Facem schimb de tură? Da. Hai, da. Hai, că vă... Deci și pauză. Nu mai video așa. Nu pot să ieși, nu te nu așa. Uite, nebunit. Nebunia lui Juvel. Nebunia lui Juvel. Care mașină vine, mă? Nu filmă, mă. Uitați aici cu ce ne dăm. Cu Bobu. Păi da. Bicicleta. Avem și lumină pe ea. Păi da, și acumulator pe spate, să se știe. Acumulator prin. Anvelope Michelin, reduc viteza de frânare cu 5%. Sârmă împletită, față, tot cauciuc pe Michelin. Avem frână de față care te aruncă în cap, frână de spate foarte slabă. Uitați aici. Deci putem să începem. Partea a 5-a. Când cuplăm fața, facem prăpări. Hai, mă, vină, mă. Hai, n-ai, mă. Stai așa. Ușor. Stai să mă pun. 0,30 și începem. Hai, Adi. Nu, lasă așa. Lasă-l așa, hai. Hai, mă, așa. Duc eu, că e mai bine așa. Nu merge din prima cheie, cuplezi fața. Cuplezi fața. Hai, mă, caută-l. Mergem. Și-am plecat. Uite, cine e? Adi, le uitai mânușile acasă, dar n-are nimic. Prea șmeche. Mașina. Auzi. Și am intrat la parcare. Dar putem să ieșim. Uitați aici, roz Michelin, cum iese. Și gata, mergem. Ușor. Nu pornești. Cuplează fața. Antigelul. Cuplează fața. Cuplează fața aia. Da. E beleacul ăsta. Cioarcăinii. Da, șmecher. Bobu și bicicleta, combinația perfectă. Iar n-asta e belea. Incredibil, dragi telespectatori! Incredibil! Mergeți cu bicicleta și cu Bobu. Incredibil, o să ne muște câinii dacă mai facem așa multă gălăgie. Incredibil, ați mers așa vreodată? Pe rămâna. Incredibil, e mașină în față și ia din nou o presie. Incredibil, bate-te pe șas că dai cu mine să mașină. Ușor, bă, am pornit din nou. Wow, îmi fac cam ăsta. Ușor. Bata, ușor. Ăla e, știi de până. Viteza luminii. Băi, mă, pidează fata, ia-o pe fata, ține fata. Ăla e. Cum stăm? Pe lateral. Ce viteză! Ia uite câinele! Nu știu câinii se sperie de noi când ne văd. Ușor, o rară cu spatele. Cam ajuns la destinație. Ușor.
Până aici ați plătit. La revedere!